Și sunt convins că până aici, la câte ne-ați spus, la ce adevărul ne-ați transmis, cei din biserică au multe să vă întrebe. Și au deci întrebări să vă adreseze. Așa încât vă rugăm, îndrăzniți. Domnul Andrean, repede spun punctual la obiect. Ca să putem pune cât mai multe întrebări, dar prin care nu e răspunsul. Prea profesor, vă rog să-mi permiteți două completări și două întrebări. Să încep cu completări. Tot în Faptele Apostolilor, la capitolul 11, în Antiohia, întâia oară, atunci s-au numit creștini. Deci cuvântul creștin provine de fapt din limba greacă, Antiohia era de limba greacă. Astea o completare. Și altă completare relativ la Sfânta Liturghie, eu cred că poate fi înțeleasă foarte bine, citind capitolul 6 al Evangheliei de al Ioan, unde însuși Iisus zice despre Sfânt, eu sunt pâinea vieții care s-a coborât din cer. Evreii care l-a ascultat nu înțelegeau nimic, mai ales când zicea ce nu mănâncă trupul meu și bea sângele meu, rămâne într-un mine și eu într-un el, cel ce vreau cuvântul. Era un fel de anticipare și prorocire a Sfintei Liturghii, a Sfintei Eucharistiei. Deci asta ar fi a doua comunitate. Și acum întrebări, tot întrebări scurte. Prima, cred că învățătura pe care vă întreb catolicilor despre purgator provine din interpretarea oarecum eronată a capitolului 3 de la Corinteni, unde Sfântul Pavel explică că da, el se va mântui ca prin foc de tenul. Probabil de acolo. Asta e întrebare. Și altă întrebare scurtă, ca afirmația lui Andrei Malor, secolul 21 va fi religios sau va fi se referă la creștin sau la religie în general. Vă mulțumesc. Da. Încep cu ultima întrebare. M-am dus să lucrez la creștini. Dacă nu s-a putea lucru de religios, a pus sintagma asta, dar el se referea la creștini. Va mai fi secolul 21 creștini sau nu va mai fi? Cu privire la purgatoriu, e foarte mult de spus vis-a-vis de interpretarea creștinului din Corinteni, capitolul 1, Corinteni, capitolul 2. Însă acolo, Apostolul Pavel vorbește de mântuirea noastră sub forma rapidității. Adică acel care nu s-a așteptat să fie mântuit, dar într-o clipă poate Dumnezeu, într-un act suprem de convertire, se mântuiască. Și atunci spune, face o comparație, ce va fi așa de măritat din foc, cu focul pură s-a rapid. Așa va fi și mântuirea lui, imediat, evidentă, de scurtă durată. Deci nu se referă la purgator, pentru că noi nu putem să acceptăm un loc în care Dumnezeu să întâlcuiască cu noi, cu Dumnezeu. Aceea, foarte pe scurt, Dumnezeu este purgator, nu a făcut niciodată parte Păzitora Bisericii de Sărbine. Privind la completări, în Antiohia, Sfântul Luca spune, s-au primit prima dată creștini, pentru că deja creștinii până acolo lasă viață, amploare, și acolo ei s-au divizat, s-au despărțit imediat de creștini sau de iudei. Și acolo s-au numit creștini, fiindcă de la Hristos. După anul 50, când ei au ajuns rapid în alte cetăți din Orient. Iar privind la Ioan capitolul 6, da, Eucharistia, sensul Eucharistiei, sensul și ontologia ei se găsește în acest capitol. Așa se face că Ioan nu consemnează, singurul evanghelist care nu consemnează instituirea și cererea. Consemnează ceilalți evanghelici, Ioan nu consemnează acest lucru, ci spune numai că vorbește numai despre efectul Eucharistiei. Cine mănâncă Duhul meu și de astea meu, rămâne cu mine și eu.
El spunând la sfârșit de secolul I, efectul de Eucaristie, că știi și din Evanghelia anterioară care s-a scris mai repede, Matei, Marcu, Luca, știind despre momentul exibirii Eucaristiei, eu am socotit că pentru greșite la sfârșit de secolul I, puțin mai mult, trebuie să le explice efectul de Eucaristie în viața lor. Nu să le vorbească despre momentul istoric al exibirii Eucaristiei. Sigur că ați mintit acest lucru pe apostol, pe ucenici, pentru că gândiți-vă dumneavoastră un lucru. Să vine cineva, îl urmezi, l-ai însoțit și la un moment dat îți spune așa, dacă nu mănânci trupul meu și nu bei sângele meu, nu ai viață în tine. Ce ai zice? Băi, omul, ești normal? Cum se mănânci trupul tău să bea sângele? Așa că smintea ucenicilor care l-au părăsit pe Iisus e firească de logică. Și pe Iudeia scandalizat foarte mult. Au rămas acolo să-i se și întreabă Iisus, voi nu vreți să vă duceți, ce se vă și în contextul ăla, pentru inspirare de Dumnezeu, spune, unde se ne duce? Tu ai cuvintele vieții cele veșnice. Adică i-au asociat pentru descoperire dumnezească viața veșnică cu ceea ce a spus Iisus despre trupul și sângele său, adică din cuvântul său. Altă întrebare? Vă rog. Poate mai tare, este referitor la ceea ce ne-ați povestit dumneavoastră despre aceste... Este referitor la ceea ce ne-ați vorbit despre acele sărbători comerciale. Am să dau un exemplu pentru că și eu mă simt una din păcătoare, să zic așa, ale acestor lucruri comerciale. Am o modalitate, ca să zic, de a mai de-a mâni, probabil este eronat. O văd din punct de vedere comercial un avantaj oferit oamenilor pentru a avea un, pentru a produce ceva. Dacă cumva nu crezi în acel obiect, credința ta rămâne în Hristos, dar te folosești ca să funcționezi, ca să zic așa, o masă în ziua de Crăciun sau de Paști, coșulețele renumitul iepuraș, dar credința rămâne în Hristos și recunoști credința, o știi ceea ce semnifică, este practic un păcat sau te referi doar mergi pe lucrul acesta comercial, îl vezi numai comercial, te gândești cu practic, ai ieșit un obiect nou, ca orice obiect nou care este pe piață și îl rămâi doar la acest lucru, adică nu-l mai... Da, am înțeles întrebarea dumneavoastră, foarte bună. Așa să mă refer mai întâi la primul aspect, așa zis, un aspect pozitiv al unor astfel de practici comerciale, în sensul că e curajul la făcut cineva și de acolo și cumpărându-l, ajuns pe cineva. Nu știu dacă ajuns pe cineva, ajuns firma, compania respectivă și necăjiția sunt cei care primesc. Dar, dacă am fi creștini și societatea ar fi dominată de puterea creștină, oamenii aceia ar avea ce să lucreze în altă parte, nu pe noi. Înțelegeți? Adică societatea ar avea alte valori pe care să le slujească și omul ăla de acolo, cum era cel din prima parte, ar putea să fie ajutat și din altă parte, pe lângă de ceea ce ar putea să facă. Deci asta este oarecum o scuză, să zicem așa, sub forma unei înțelegeri caritabile, vis-a-vis de societate, dar asta spunează tot un creștinism căldice. Adică ne schimbăm așa cum putem. Când privește în frumoase sale, mai frumoasă o masă de Paști, se poate decât cu ouăle roșii care au timpul lor și cu ceea ce este acolo și însă și față de masă este un simbol al frumuseții și al curățenii, nu trebuie să punem
tot felul de statuete și alte lucruri. Nu frumusețăm masa. Deci, practic, tot aici ajungem la un creștinism de compromis. Adică să trăim într-o societate comercială, face și care, face și ca asta, nu o să putem să dăm mărturie de exemplu puternic pentru cei din jur, vis-a-vis de propria noastră credință și de propriul nostru crez. Acest lucru îl împărtășesc eu și de aceea nu putem foarte mult să mergem așa, alunecând pe lângă Biblie, știți? Pe lângă Cuvântul lui Dumnezeu. Ce spune Mântuitorul Hristos? Este iarăși o temă, o conferință pe care aș putea să o prezint. Ne place acest Iisus? O să vă șochez. Deranjează. Nu ne place. Chiar nu ne place, nu. Și o să vedeți cât de tare ne place acest Iisus. Nu este ușor cu Iisus. De rău. Gândiți-vă dumneavoastră, El a spus așa, ce este da, ce este nu, nu. Ce este între da și nu, este de la cel rău. Adică ambiguitate. Când omul nu știe ce vrea el să facă. Când nu o să-l apere, când el este lui, nu face, nu trebuie să-l apere, voi așa ca să nu fiu pe greșel. Știți? Și el e vinovat, dar și dumneavoastră aveți dreptate. Dar vedeți, nu, omul acesta este nevinovat. Indiferent de cum zice. E atunci, pentru unde vă societate. Până atunci, societatea se folosește de noi. Știți, se spunea cineva în Scoția, o foarte, foarte inteligent, zice, atât de mult îi place societății de noi, de creștini. Societății comerciale. Face ce vrea. Absolut. Și avea mare dreptate. De asta suntem unde suntem, de asta ne găsim unde ne găsim și de asta tinerii de asta nu mai au soluții când ajung la capăt. Pentru că în mama nu vede soluții, că nu știe de ce, în tata nu, în familie n-a trecut cu valorile creștine ca să apeleze la Hristos când este la disperare și la rugăciune. Și nu rămâne decât sinucidere. Tocmai pentru că nu are alternativă dincolo de lipsa de alternative ale omului. Asta vă spuneam astăzi din cuvântul de la biserică. Când nu mai are alternativă, are Dumnezeu alternativă. S-a gândit acea femeie dată, vântul, poate mai avea câțiva metri până la mormântul unde se pune copilul în groapă, s-a gândit la o altă alternativă pentru ea, în sensul că să-și recadă pe mine, în veci. Deci, iată ceea ce omul nu are alternativă. Acolo unde omul nu are alternativă, are Dumnezeu. Ori, la alternativă de Dumnezeu nu poți face compromis. Deci, iată Iisus nu este deloc ușor. Că gândiți-vă dumneavoastră, mi le mai spun studenților în pauze așa, între cursuri de mai atenția nu le poți ține tot timpul încordat. Și le mai spun câte ceva despre Iisus, așa, despre cât de incomod este. Chiar gândiți-vă, îl chem pe un musafir, îl chem în invistie cineva, cu toată dragostea să o servești și îl vine și îl pune la cum și pe tine și pe musafirită. Iisus a fost invitat într-o zi, în casa unui fariseu, de bază, stărit, să ne ucină. Și el se duce acolo, Iisus, în loc să-ți stea liniște, să spună mulțumesc să mă chema și gazdă la pregătire, uite ce atenție mai dată. El se uita cum își caută locurile de frunte, fariseii. Și după aceea îi spune gazdă. Nu, îi spune invitație. Știi, nu căuta locurile de frunte. Pune de la urmă, că poate altul este de cinste, mai decisă de pe tine și te va da la o parte. Deci el face ordine acolo, Iisus, cu musafirii gata. După aceea se ia și de gata și spune, uite și ți-am să spune. Tu când faci cină, nu chema pe cei care vor să vă plătească, adică pește. Deci ei chema de nu chema pe pești, biologi, pe peteni, pe șchiori. Ce va fi din asta? N-am putut să trec.
că ai pus la punte musafirii pe ei, mă pui la punte pe ei. Greu, Iisus. Foarte greu, dar în același timp, foarte frumos, cu toate soluțiile vieții. Cu ei pe Iisus nu-l vorbiți. Câte n-ar trebui să vă mai spune, vizitorul acela pe care îl face autorităților, cetenții, și noi când vin aici ne punem onorat oficial. Pentru mine nu sunt dezonorat oficial. Nu sunt onorat oficial. Așa că nu știu ce Iisus, celor care fac multe în post, celor care se căsătoresc, nici ei nu știu de ce doresc să se căsătoresc. 5 ori, 6 ori, dar sunt fruntea lor, Doamne Ferește, în fruntea mea, pe nicio Dumnezeu. E cu un om care căsătoresc de 5 ori, de 6 ori, așa nu, Doamne, nu prețuiește deloc familie. Păi cum să fie în fruntea mea, asemenea? Cum să fie? În fruntea copiilor mei? Un astfel de parlamentar să fie în fruntea copiilor mei, copilul de la școală, care vorbește că căsătorie nu e niciun rost. Ții o femeie, când trăi tu, când e plictisitul, e pe altă, când vine altă mai frumoasă, o e pe ce, o schimb pe altă. Ăștia sunt o parte din ei, să se fruntea la asta și ne merităm soară. Dacă am fi creștini, n-ar fi. Ar tremura în fața. Suntem sau nu suntem? Creștinismul de azi, un cotrop, un cotrop merge și nu se poate. Eu spun lucru pe nume, franc, pentru că altfel nu se poate să mergem din compromis în compromis și să spunem că e frumos. Ca și când alegem, spunem că alegem, știți, dar părinte, dintre două rele, alegem cel mai puțin. Păi, dar știi ce ai ales? Că nu e mai puțin frumos, se căroi mai puțin decât altul mai mare, în momentul în care ales nu, ales rău, punct, o să spui că ales bine. E foarte corect. Dacă mai sunt întrebări, sunt multe întrebări legate de preoții, ceea ce preoții mă măcoresc să răspund. Una dintre ele referitor la ce ați spus dumneavoastră atunci când dorim să cerem lui Hristos ceva, să dăm și jertfa noastră. Fie prin post, fie zic eu și prin ținuta noastră din biserică. Hristos spune la un moment dat, ceea ce vreți să vă facă vouă oamenii, faceți-vă și voi asemenea lor, precum e în Tatăl nostru, precum în cer, asemenea și pe pământ. Și ne iartă nouă, asemenea, precum iertăm și noi. Eu am primit foarte multe certuri, foarte multe, eu, contre, de la femeie. Că am spus că vine mama mea și că vine acoperită. Și ești dumneavoastră să-mi spun. Mie preotul nu mi-a spus. Duhovnicii creșesc foarte mult, nu sunt creștini. Cred că creștinismul trebuie îndreptat din taina spovedanii, la zdravă noastră dumneavoastră. Cât fură în bloc și nici un preot de cartier nu am văzut între deja să-i spui, părinte, eu vă spun, nomina apartamentele de stat 5 se declară 1. E hoție pe față. Etc. etc. Ce pot să vă spun de că sigur sunt o realitate în societatea noastră care până ajunge faptul noi la preos trebuie să fie tratată de instituții de stat. Să știți că noi nu putem, noi nu avem de face omul, nu înțelegeți, și cu păcat. Noi nu avem voie să ieșim în fața altară și să spunem Ionescu Popescu a furat o mașină. Ionescu Popescu sau Ioana, Maria, a făcut 10 avorturi. Nu avem. Dar avem dreptul, da? Am spus, avem dreptul să înfierăm păcatul. Acolo ce se petrece în taina spovedanie între mine, ca duhovnic și
credincios, acolo nimeni nu știe. Iar noi mai avem încă ceva, încă mă nu avem voie să spunem nimănui nimic din taina spovedaniei, cu prețul vieții. Dar, observația dumneavoastră, dincolo de, să spunem, lucrurile expuse direct, e corectă și multe trebuie să îndreptăm de aici. Noi, în societatea în care trăim, exact vis-a-vis de ceea ce v-am spus. Noi nu putem să nominalizăm, să spunem, nu mergem cu X, Y în față, dar putem să înfierăm păcatele lui X, Y, care nu trebuie să fie sfârșite de nimeni și, nu trebuie, și care nu sunt exemple pentru alții. Acest lucru putem să facem. Dar, în esență, dumneavoastră vreți. Păi, vreau să vă mulțumim pentru prestația noastră de la lucrurile.